Nu dacă vreți să vă pușa pe lume, îți o iei acasă. Hai, bă. Hai, de focul. Hai cu baterie aici, cu lanternă. Du-te lângă bunicul, bă. Du-te lângă Ianis acolo, du-te să-ți fac o poză, ha? Hai, facem o poză. Și păpușica. Așa, bă. Ianis și Nico, ia fă-le o poză cu telefonul tău. E că mai sunt și alea chivuță. Tu ce lucru aici, au? Ha? Da. Ce tot lucru tu ești, meșterul? Ciocolată, bagă de acolo. Ia du-te lângă bunicul tău, bă. Ai grijă tu. Asemenea și ție, Alin. Curița lor, la amândoi. Nepoțul meu. Tu nu te joci cu păpușa, bă, Nico, bă. Numai fetele se joacă cu păpușa, bă. Dă-i-o la Ianis, Lui Ianis, bă. că l-ai mai mic. Bă, vrei ciuperci? Gălbiori? Răune. O fotă antiviorica la pădure? Da, că de când le-au adus? Păi eu nu, mă, că mi-e frică. Nu, mă, că, băi, Aline, îți cumpărați din... Dar da, mă, tăti, tu vrei să... O iau razna? Da, băi, ea nu mai treabă. Ia salute pe prieten, bă, Nico. Și salut, prietenaș. Zi, bă. Salut, prietenaș. Bravo, bă. Bate palma acum, Nico. Bate palma. Hai, Bravo, bă. Mă bate și cu bunicul, bă, du-te bate cu bunicul palma, ha? Hai, Băi, poate îi dai una la ea. bate 5. Așa, bă. Bravo, bă. Și cu Ianis, ia. Ia bate cu Ianis. Bate... Dar încet, Nico, că el are mâna mică, bă. Da. Ăsta are prăjitură în mână. Da. Ceau! Ei, nu mai... Vai, Nicolas. Ui, la Pauli pe live aici. Bă, tu nu ești la lucru, tu nu lucri? Gata. Ce să mi de Am mâncat turtea toată? Al doare dinți, o ține numai și o rup pe acolo. Bă, aici vița lui tata. La anul face vin tata aici. Până la Viorica. Așa, da. Tu, Viorica, mai dă-le și din soluții din ale.